Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla. Bine v-am găsit, sper că sunteți bine, dragii mei, eu mă bucur tare mult că suntem din nou împreună. Trebuie să vă mulțumesc tuturor abonaților pentru răbdare, pentru înțelegere, sunteți minunați. Mă bucur că suntem din nou împreună la o nouă lectură generală pentru următoarea perioadă a lunii noiembrie, mai precis perioada cuprinsă între 10 până pe 16 noiembrie. Așa că, dragii mei, toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu trebuie uitat, este o lectură generală. Vă rog să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi. Restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Scorpion. Și haideți să vedem, dragilor, cu ce energie intrați în această nouă săptămână. Să vedem. Bun. Ei, dar de ce cu această energie? Sunteți foarte negativiști, sunteți, nu știu, ceva vă îngrijorează sau poate pur și simplu simțiți voi așa că nu prea aveți energie. Cu acest, nu știu, orică aveți probleme cu somnul, cu gestionarea somnului și lucrul ăsta clar vă face să, cu toate că se spune despre Scorpion că nu au nevoie de ore multe de somn, au această capacitate de a se odihni în puțin timp, da, de a reveni foarte repede, dar aici posibil să fie cu totul și cu totul altă problemă. Și haideți să vedem cam despre ce ar putea fi vorba și să vedem ce ne mai spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Scorpion în perioada 10-16 noiembrie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Bun. Haideți să vedem, pe partea profesională, ia să vedem. Pe partea profesională, se pare că lucrurile nu merg rău deloc. Nu merg rău deloc, lucrați mai bine singuri în această perioadă, parcă nu prea vă place aglomerația, da? Poate chiar și la locul de muncă, chiar dacă poate sunteți într-un colectiv, totuși simțiți nevoia, nu prea vă place foarte tare zgomotul și simțiți nevoia așa să lucrați mai singuri sau poate lucrați mult mai bine atunci când sunteți voi singuri. De asemenea, eu aș mai spune că poate că nu mai aveți încredere în anumite persoane și atunci ceea ce voi faceți decât voi, fără să mai știe și restul lumii. E valabil atât pentru cei care sunteți angajați, pentru cei care sunteți pe afacerea voastră proprie sau chiar asociați. De ce? Pentru că aveți nevoie de o reușită. Aveți nevoie de o reușită sau vreți să reușiți un anumit proiect, un anumit plan. Iar acest 9 de monede îmi confirmă acest lucru. În sfârșit, lucrurile parcă încep să avanseze. Poate în sfârșit apare acel job ca o oportunitate pentru voi de a crește, de a avansa și în felul ăsta de a obține o stabilitate din punct de vedere atât profesional, dar cât și material. Pentru că interesul principal aici este legat într-adevăr de cariera voastră profesională, dar interesul principal este de a câștiga și voi ceva bănuți în plus, de a avea o anumită stabilitate la nivel material. Așa, pe general, dacă vorbim de muncă, este destul de stabilă. Mulți dintre voi e posibil chiar să nu prea fiți voi încântați de activitatea aia care se face acolo, dar cumva dacă este bine plătit jobul, chiar dacă nu-ți place, tu îți faci treaba, poate și din cauza asta sunteți mai
Sunteți mai singuratici, așa, mai ca lupul singuratic. Haideți să vedem, că totuși n-am descoperit de ce. Eu tind să cred că e pe parte sentimentală, dar haideți să vedem acum. Pe partea banilor, aș zice că sunteți mult mai grijulii. Mult mai grijulii pe partea banilor. Nu știu, e vorba, ori obțineți niște bani în urma unei moșteniri, în urma unei vânzări de ceva, de vreun bun. Veți obține niște bani. Sau veți, dacă nu e neapărat dintr-o vânzare, atunci poate să fie, cum am mai spus, ori o moștenire, ori pur și simplu, nu știu, cineva din familie. Aici vor veni niște bănuți. Da? Niște bănuți. Sau pur și simplu un dram de noroc așa care vine pentru voi. E adevărat, pot să fie niște bani din trecut, niște socoteli de prin trecut, sau, în tot cazul, nu e acum, nu vă așteptați la vreo sumă wow, dar sunt bineveniți. Cavalerul ăsta de cupe care vă reprezintă pe voi îmi vorbește totuși de vești bune. Vești bune, pentru că voi găsiți niște soluții foarte bune de a traversa și a îmbunătăți un pic bănuții, partea asta a bănuților. Eu aș mai spune că este foarte importantă și relația cu o persoană, care poate să fie ori asociat, ori cineva din familie, și care cumva într-un anume fel te poate și sprijini, te poate ajuta, sau banii să vină de la această persoană. Nu știu dacă are legătură cu alte zodii de apă, rac, pești sau tot ca voi, scorpioni. Deci, nu e nici de aici. Chiar sunt curioasă să văd de unde vine energia aia așa de negativă. Haideți să vedem partea sentimentală. Pentru cei care sunteți deja într-o pereche. Da. Zodia Taur îmi apare aici. Poate unii dintre voi aveți vreun ascendent în Taur, sau poate că persoana voastră de interes are legătură cu această zodie. Nu e obligatoriu, dar eu îmi fac datoria să vă spun. Acest doi de bâte îmi spune că cumva știți exact cam ce trebuie să faceți, ce decizie trebuie să luați, sau cel puțin așa aveți senzația că știți ce trebuie să faceți. De ce? Pentru că aici am totuși o încrucișare de gânduri. Și e posibil că această încrucișare de gânduri vouă să vă dea acea energie negativă. De ce? Pentru că doiul de spade, mai ales când vorbim de relații și de dragoste și de viața asta sentimentală, îmi arată un dezechilibru în relația voastră. Dar e un dezechilibru care practic nu cred că vine neapărat din relația în sine, cât vine din interiorul vostru. Tocmai de aceea voi sunteți singurii care puteți rezolva și puteți trece de această încrucișare de gânduri. Este ceva în interiorul vostru care, într-un fel sau altul, parcă, cum să zic eu, parcă vă bagă și mai mult în ceață. Orică e o problemă internă, că e vreo rană din trecut, că e o teamă, poate, de anumite consecințe pentru unii dintre voi. Dar e o frământare aici interioară, la care numai voi îi puteți pune capăt și care, într-un fel sau altul, e pe planul ăsta al relației, al cuplului. E adevărat, avem împărăteasa. Împărăteasa, nu știu dacă, poate că unii dintre voi, și în special, dar puteți fi și doamne și domni, poate nu sunteți pregătiți acum, aflați de vreo sarcină și considerați că nu sunteți pregătiți încă pentru asta. Da? Pentru că împărăteasa îmi poate vorbi și de acest lucru. Sau
Este un zbucium aici. Ia stați așa să vedem. Dar este ceva, acest zbucium nu e de acum. E de destul de multă vreme. Nu știu că e un paradox aici. De ce? Pentru că mie cărțile îmi arată că totuși relația nu este una neapărat rea. E o relație care, din anumite puncte de vedere, lucrurile stau destul de bine. Totuși, cum să spun eu, e ca și cum ai vrea să iei o decizie. Există o dorință de expansiune. Există o dorință de a aduce poate un suflu nou relației. Doar că există, cum am mai spus, în interiorul tău ceva te macină. Dar, cum bine am spus, voi sunteți singurii care puteți vedea ce anume vă frământă și să lucrați la acel lucru. Să vedeți dacă mai lăsați ca toate aceste frământări să vă mănânce pe interior sau îi găsiți o rezolvare. Dar așa, din ce văd eu aici, lucrurile, cel puțin în relația voastră, mi-apare o conexiune destul de bună în relația voastră. Nu mi-apar lucruri rele sau decât această frământare internă a voastră. Haideți să vedem ce singurei. Dragii mei, burlăcei și burlăcițe, ia să vedem, avem zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn și zodii de foc, Berbec, Leu, Săgetător. Dragii mei, voi ce singurei, în special pentru persoanele mai tinere așa, sau care, chiar dacă au o anumită vârstă, au un suflet permanent tânăr. Ce văd eu aici este că există, poate, pe lângă voi pe acolo, sau pe unde vă desfășurați voi în mare parte activitatea, există un personaj care poate să fie și în domeniul ăsta, nu știu dacă profesați undeva în educație, cam de sau studii, sau faceți vreun studiu posibil. Oricum, unde vă desfășurați voi activitatea, este cineva care vă atrage atenția, dar într-adevăr are o situație materială bunicică, se descurcă și poate voi vă doriți un nou început cu această persoană, doar că deocamdată această persoană nu este implicată emoțional. Nu este implicată emoțional și poate chiar nu este atentă. În schimb, avem o altă energie care e posibil chiar să vă caute. Chiar să vă caute și este cineva din trecut. Cineva care va face de fapt o încercare sinceră de a reîncepe din nou relație cu voi. E o veche iubire, zodii de foc, Berbec, Leu, Săgetător, care vine ca așa, ca un, cum să spun eu, vine cu foarte mare intensitate și cu o dorință sinceră de reîmpăcare cu voi. Este cineva, cum am mai spus, poate ori mai tânăr, ori de asemenea, chiar dacă are o vârstă, cumva în interior e un suflet tânăr și acest paj de bâte vine cu schimbări în viață. Va urma o perioadă în care viața ta se va schimba. De asemenea, poți descoperi lucruri importante pe care nu le-ai știut la vremea lor, dar le vei afla acum, iar lucrul ăsta de asemenea poate schimba viața într-un mod destul de pozitiv. Este o persoană aventuroasă, energică și care de obicei te atrage cu felul său de a fi și nu neapărat cu fizicul său, ci cu așa expansiv, energic.
Da? Adică sunt, zic, mai multe șanse decât poate te-ai fi gândit. Haideți să vedem ce mesaj important am pentru voi, dragilor, din Scorpion. Un mesaj important pentru dragii mei din Scorpion în perioada 10-16 noiembrie. Și avem numărul 9, ceva se termină, ceva începe. Avem Phoenix. Cum să ajungi la fericiți până la adânci bătrâneți. Da? Cum era finalul fiecărei povești din copilărie. Pe cum să ajungi? Ca să ajungi acolo, în primul rând, știm foarte bine că poveștile nu aveau o introducere, un cuprins și o încheiere, dar de-a lungul întregii povești existau niște aventuri, existau niște sacrificii, niște compromisuri, niște promisiuni, da, era o poveste plină cu de toate. Cam asta se încearcă să ni se spună aici, că ia din povestea ta, este un final, aici mi-apare un final, strict de un final mi se vorbește, sau de pregătirea, ca să zic așa, a unui final în care poate unii dintre voi veți recolta ceea ce voi ați semănat. Numărul 9 despre asta ne vorbește. Plus de asta apare necesitatea pentru unii dintre voi de a închide o anumită poveste din viața voastră și a te pregăti pentru altele noi. De ce aveți nevoie de o renaștere? Așa cum renaște pasărea Phoenix, ea ca să renască trebuie să ardă, să se transforme în cenușă. Este o caracteristică a voastră, a scorpionilor, din păcate, și de multe ori voi, dacă nu treceți prin acest proces, cred că singura zodie care reușește să o facă, da, să ardă efectiv, simbolic, bineînțeles, vorbind, practic să se autodistrugă ca să poată să renască cu forțe noi. Iar atunci când o face, într-adevăr, este dureros, dar în același timp le dă puterea și vă dă puterea să mergeți înainte. E mai degrabă, cred că o întrebare. Cum e treaba asta cu fericiți până la adânci bătrâneți? Acum chiar v-am spus că am și eu ceva probleme cu ochii. Pe 17 îmi vin ochelarii noi. Deci, cum vine asta cu fericiți până la adânci bătrâneți? Pentru că voi, de fiecare dată când traversați momente dure din viața voastră, trebuie de fiecare dată să ardeți la maxim, să vă transformați și să vă ridicați de jos. Cumva parcă, săraci de voi, nu știți cum e treaba asta cu fericiți. Dar sunteți duri și țineți-o tot așa, chiar dacă știu eu că sunt și alte persoane care nu prea sunt de acord cu mine, dar ce al vostru ai pus deoparte și lucrul ăsta se știe. Bun, dragii mei, până data viitoare, când ne vom reîntâlni, în primul și în primul rând, la mulți ani scorpionilor mei dragi, care își vor celebra zilele de naștere în această săptămână, între 10 și 16 noiembrie. La mulți ani, dragilor, să fiți sănătoși, renașteți pentru că puteți, mergeți înainte, nu vă lăsați doborâți de nimic și de nimeni, iar celorlalți, desigur, numai bine, o săptămână minunată. Trebuie să vă mulțumesc tuturor pentru sprijin, pentru susținere, pentru like-uri, pentru distribuiri, pentru faptul că vă abonați. Sunteți minunați, ca de obicei sunteți minunați. De asemenea, invit pe toți ceilalți care încă nu v-ați abonat. Dacă ați rezonat, avem 3 principii și reguli mari și clare. Dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut și dacă mai vreți să vedeți lecturile pe care eu le fac, este simplu, vă puteți abona, este gratuit, puteți accesa, puteți activa, clopoțelul ca să primiți notificări atunci când eu fac lecturi noi, cum de asemenea nu uitați de like-uri, de distribuiri și de comentariile pe care eu le aștept cu mare drag și cu mare interes. Așa că
Până data viitoare când ne vom reîntâlni, dragilor, multă lumină în suflet, în gânduri, multă energie pozitivă și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.